Nu vreau să vă citesc un bancă despre Garfield. Cafeaua mi s-a răcit. Urăsc cafeaua rece, o urăsc, o urăsc, o urăsc. Nu există nimic mai rău pe lumea asta decât cafeaua rece. Chiar și dacă mă străduiesc, nu mi pot imagina nici în ruptul capului ceva mai groaznic decât cafeaua rece. Aici, iha! Ok, poate cheloții Loarcă sunt mai groaznici. Și asta a fost sfârșitul. Ce amuzant! Ne mai vedem, pa!